Eu nu pot Chitvanov, sorry, bună ziua copii, ce faceți? Numele meu este Attila Ghiula și astăzi o să vă fiu o camera de luat vederi pentru că profesoara voastră m-a rugat că este ocupată, este într-o consiliu și nu poate să vină astăzi la oră, da? Bun, atunci hai să vedem să vă cunosc și eu pe voi așa puțin, că este foarte cald în clasa asta. Tu cine ești de acolo? Maria, doamna. Ce frumos, avem și niște maică pe aici, prin clasa noastră. Maria, este foarte frumos numele tău. Și numele tău care este, drăguță? Maria! Da, doamna, numele meu este Catalina. Catalina, n-am totdeauna asta, nu te știam pe tine niciodată, dragă. În fine, bun, hai să trecem mai departe. Dați-mi, vă rog, și mie o pix, pentru că trebuie să trec și eu absentele, că asta știu că este primul lucru care se face la o oră. Cine lipsește? Vă rog frumos să-mi spuneți. Nu lipsește nimeni, suntem toți prezenți. Ok, deci toată lumea este prezent. No, bun, no, acum hai să trecem atunci la ale noastre. Vă rog frumos, mi-a explicat și doamna ce temă v-a dat. Eu mi-am notat răspunsurile, vreau să vă